Salutare fraților, aș vrea să vă arăt aceste grinzi de 10 pe 15 la 4 metri care au ceva deosebit. Sau mai bine spus, nu au. Ei bine, acestea nu au inimă și aș vrea să discutăm puțin despre acest subiect. Inima grinzilor este porțiunea din lemn care provine din zona centrală a trunchiului, adesea numită și miez sau lemn de inimă, care are un conținut mai mic de rășină față de lemnul de la margine, numit alburn. Inima este mai predispusă la crăpături și torsiuni, deoarece este mai instabilă dimensional la uscare. Grinda cu inimă inclusă poate crăpa sau se poate deforma. Totodată are o rezistență mecanică mai puțină față de zonele exterioare. Ideea principală este că inima, dacă e bine uscată și tratată, poate fi utilizată fără probleme în structuri nesolicitate critic. În concluzie, pentru un anumit tip de construcții se preferă grinzile fără inimă, care evident sunt mai scumpe, dar care nu se deformează în timp. Iar aici se poate observa cum noi am scos inima din aceste grinzi. Mulțumim și așteptăm comanda voastră. Ciao!